Bună, eu sunt Edi și azi o să vă prezint pistolul meu Nerf. Știu că e o calitate proastă la cameră, dar azi o să vi-l prezint. Deci este Nerf Fire Strike Elite, Nerf Elite Fire Strike și azi o să vi-l prezint. Așa că stați puțin să așez camera. Așa. Deci, asta e pistolul. Și o să vreau să vi-l prezint. Da, știu, acolo e mama, acolo e luminițe, cred că. Așa că o să vi-l prezint. Să deschidem cutia. Trei darturi și pistolul. Oh, are și flashlight. What the fuck? ID. Deci are flashlight, uitați. Stinge-mi acum, mama, puțin. Hai la flash, hai. Hai, mă, micuța. Deci, uitați, are flashlight. Acum aprind el din nou. Ok, o să-l aprind, eu așteptați puțin. Deci, gata, l-am aprins. Și da, o să filmăm cum o să tragem. Știu că nu mai m-a aranjat părul, dar na. Asta e cutia. Pistolul ăsta trage la 27 de metri distanță, după cât văd eu aici. Da, e Fire Strike. N-ai ce zice. Asta se decupează, what the fuck? Da, s-a decupat, cam așa. Țin chestia asta pentru că era chestiuța asta așa. Eu am făcut așa. S-a decupat. Da, e de la Elite, dar Elite. Așa, hai să-l testăm. Deci, luăm dartul, băgăm un dart aici, băgăm un dart aici și un dart aici, unde vom trage. Păi încărcăm așa și cam așa voi trage el. Deci, o să vedem. Și voi o să dau și flash-ul. Deci eu sper că voi vedeți cutia. Deci aici e flashlight-ul și tapping. Apoi iau un dart, îl bag. O să încarc pistolul chiar acum. Așteptați puțin. Și o să trag chiar acum. Flashlight-ul să nu-l uităm. Și BAM! Deci, cam asta a fost tot și ne revedem la un nou video.